Bine ați venit, prietenii artelor. Sunteți un nucleu puternic, un nucleu bine cristalizat și iată că astăzi, poate mai mult ca în ultima perioadă, este prezentă o generație foarte tânără. Eu cred că acești tortișori aici, acestor copii, tineri, fete și băieți, vor ști să deceleze poate mai bine ca oricare dintre noi, cei mai maturi, mesajele pe care au vrut cei doi artiști, în stânga mea, să le transfere către sufletul nostru, spre vibrație comună. O avem alături de noi pe Georgiana Diana Dimitriu. O domnișoară, felicitări, Diana. Cred că ai venit cu părinții, da? Felicitări părinților, ridicați mâna să vă știm și noi. Felicitări multe. Și vreau să vă spun că din start Diana și-a asumat un rol de scutier. Deci așa cum scutierii trebuiau să dea dovadă de multă înțelepciune, însușiri multiple pentru a face un cuplu perfect cu cavalerul. Iată că scutierul Diana, Georgiana, are un cavaler în ființa Sofiei Cristina Lauric și amândoi împreună acest cuplu străbate frumos, eu știu, zările imaginației. Aici noastră luați cunoștință cu o ofertă plastică bazată foarte mult pe tehnologie. Așa cum pictorii lucrează cu pensule, cu culori, în actualul, eu știu, în oferta aceasta de astăzi, noi avem un instrument aparte care se cheamă computer. Și din această frumoasă și delicată, eu știu, alcătuire de minte și tehnologie, computerul are niște programe care se numesc la un moment dat Adobe Photoshop. Ce ies? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, acum unde ați ajuns voi? Ce este sistemul? Hai, vă dați seama. Dacă ne povesteați nouă acum nu știu cât timp, după revoluțiile, dom'le, ce va fi, ce nu va fi, ce n-ați văzut de când sunteți, copiii aceștia, cum precum Diana, având un cavaler precum Sofia, n-au nicio spaimă în a mânui, e o armă asta, în lupta cu nemurirea, pentru că arta vrea să fie nemuritoare. Nu există artist să nu lase ceva în urmă definitiv, să-și pună o pecete și eventual chiar să lase un ADN pentru urmași prin opera lor. Și acest eu știu, mesaj, până la urmă, și Diana și Sofia folosesc un instrument, Adobe Photoshop, care se poate învăța. Tehnologiile se învață, mai ales copiii știu lucruri extraordinare. Le însușesc extraordinar de rapid. Ați văzut cum se dezvoltă tehnologiile IT, au o apetență evidentă mai adevărată decât pentru generațiile trecute. Ceea ce îi deosebesc pe ei este diferența de experiență de viață. Și aici vine Diana și ne prezintă puritatea căutărilor ei, pe de o parte, și pe de cealaltă parte, pentru că această expoziție are 40 de lucrări. 20 ale Dianei, vedeți, sunt frumoase, sunt adevărate. Nu se deosebesc. Tehnologic, ceea ce le deosebește este profunzimea filozofiei despre viață. La Diana veți vedea puritate, încercări, teribilisme chiar, povestea unei femei, unei dame, adică sunt multe lucruri care te găsești la un copil. La Cristina Lauric, pe departe, partea cealaltă, o să găsim, eu știu, o să găsim din astea de teme, de meditație,
a unui om trecut prin viață, a unui om care știe să deceleze mai bine și are și o încărcătură a termenilor, categoric acest copil minunat, tânăr, dar artist adevărat, fără nicio problemă artist, sunt sigur că poate să scrie și poezie. Că la ora actuală nu poți să faci așa o expoziție dacă nu ai și talent literar. Trebuie să ai și puțin talent literar, să-ți găsești, eu știu, căile de a-ți defini puterea ta de a-ți imagina lumea. Creativitatea ta este definită prin termeni. Și ajungem la teoriile cunoașterii, semnificațiilor, eu știu, până la urmă rămâne sensibilitatea acestui copil care a făcut un pas elastic, elegant și de băgat în seamă, de luat în seamă. A debutat alături de o pictoriță, pentru că nu știu dacă Diana a mai lucrat și altceva în afară de arta aceasta IT, e o artă IT. Sunt convins că, așa cum o cred un poet bun, o cred și o graficiană bună, un fotograf bun, cred că are înclinațiile astea. După cum eu știu că Cristina Lauric este o pictoriță. Pictoriță. Adică, dincolo. Astea sunt lucrări, eu le consider grafică IT. Tehnologic vorbind, este expoziție nu este simplă, este expoziție în care s-au investit bani. Să știți că arta nu este ieftină. Când o să vină cineva și o să strâmbe din nas că lucrarea nu are ramă, o văd și pe Diana, să le spună, domnule, artistul nu este normal. Noi nu vindem rame. Vreți rame, duceți-vă după gustul vostru și cumpărați-vă ce vreți. În momentul în care vine un cumpărător și îl caută ramă, închizi, vă sfătuiesc, întorceți-le în spate, că nu are rost. Așa. Și vedeți că manifestarea în sine, oriunde, în peisajul ăsta, al nostru, mă gândesc la expoziția lui Victor Rusu, cine a văzut Jazz Photo. Vedeți, sunt tehnologii care impun un standard. A venit Cristina și a zis, doamne, lumina de aici, spațiul acesta care s-a oferit, ne omoară lucrările. E prea... suntem ca lucrările, sunt într-o cascadă de lumină, nu se mai văd. Și atunci a găsit o formulă. Formula e foarte elegantă. Foarte elegantă. Aproape că dă o atmosferă din asta de ușor mister. Parcă ar fi așa o societate secretă în care numai oamenii inițiați vin aici și înțeleg niște lucruri. Să știți că până la urmă arta este pentru niște inițiați. Arta se dezvoltă pe level 1, 2, 3 și așa mai departe. Sunt frumoase, curate, cum vă spuneam. A existat, la un moment dat eu am văzut, de asta mi-a venit ideea de scutier și cavaler, tema aceea deșertului, o femeie în deșert și un copil care spune despre Roma deșertului, foarte frumos, prezentat acolo. Ați lucrat și împreună în asta numai puțin, dar ați discutat totuși. Mi se pare normal și firesc. Cum mi se pare firesc și normal că Diana și-a văzut de zona ei de influență și a ținut la ea. Expozițiile sunt complementare, formează un binom învietor, se anunță pe toți prietenii noștri să vină, să vadă, să ia aminte și sunt convins că cei mici, mai ales de aici, vor spune, dar ce eu nu știu să fac chestia asta. Asta și urmărește Diana. Asta urmărește. Uitați, prieteni, am dat exemplu. Am rezolvat o problemă. Rezolvați-o și noi. Competiția este o competiție a valorilor și toată lumea are de câștigat. Cristina, Diana, voi trebuie să spuneți.